Iartă-mă, fiul meu, că m-am îndoit de tine. Iartă-mă. Dar ce-ai crezut, măicuță? Așa mai cunoscut-o pe mine? Că-mi pot vinde țara străinilor? Și voi? Ce-ați crezut? Că eu, Mihai Voievod, voi înghițit paharul rușinii până la capăt. De astăzi înainte, mă liberez în fața lui Dumnezeu și a voastră de orice îndatoriri și închinăciuni. Și tot așa voi libera pe acei supuși ai mei care mă vor urma. O viață avem, români, și o cinste. Deșteptați-vă că am dormit destul. Și astăzi se împlini porunca cea din veac, să stea la oaltă cei dintr-o singură mamă, țara românească, țara Ardealului și țara Moldovei. Pohta și-am pohtit eu. Maică, tu aici? Doamne, mult am mai umblat după tine. Ești sănătos? Ești bine? Tare ai slăbit. Și-ai albit, băiatul. De ce stai singur? Iar pornești. Iar o iei de la început. Până la capăt, măicuță. Până la capăt. De ce stai singur? Nu-ți fă griji, măicuță. Mergem la ai noștri să le ducem vestea cea bună. Am izbutit. Nimic n-a fost zadarnic. Mă duc. De ce stai singur? Vei domni peste o țară măruntă. Vecinii te vor mili. De noi vei tremura. Rămâi aici. Îți încredințez o armată. Și atunci vei cunoaște puterea. Îți ofer 1.000.000 de taluri pentru a transforma cea mai bună armată din Europa. De asemenea, 2 ducate în Silesia și titlul de noblețe. Și totuși, Mihai, nu vrei să te împaci cu noi? Nu. Voi merge până la capăt, oriunde ar fi acest capăt. Și vreau ca acest popor să știe din ce în ce mai mult ce vrea. Și să-și dea seamă ce poate, căci îi lasă o înfăptuită moștenire. Țara românească, țara Transilvaniei și țara Moldovei. Pohta ce-am pohtit-o eu. De la Torda se ridică și întreabă de ce țara a rămas așa de mică. Și când via Tordei triste îi răspunde lui cu jale, fiindcă astăzi ducem lipsa capului măriei tale. Nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu
atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Nu voi consuma o travă pentru niciun fel de pasta, totuși unde au fost ai noștri și atunci în vremea asta, cum se ajunge până la gâtul voievodului de țară, dacă nu strădări acasă, lângă ura de afară. Nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Capul lui Mihai Viteazul ne-a lăsat numai cu trupul, nu contează că străinii nu aveau nici pic de scrupul. Eu de o singură întrebare mă scârbesc și mă mai mâni, totuși unde au fost românii, totuși unde sunt românii. Nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. De ce stai singur? De ce stai singur?